Bun, salutare toată lumea și am găsit la un nou episod de Trează la youtuberilor. Eu zicea că eu intru la capătul unei mlaștine, la găsit o mlaștină. Vreau să explorez, că poate ne găsim, nu știu, zic și așa, aiurea. Îi fac parcurs pe lianele astea. Unde era? Aia e, da, e. Ce liane, bă? A, da, văd că sunt liane. Ce fac? Nu liane, chestii de-astea, cum zice mă, nufere, da. Păi și o câmpie lângă... What? Bă, tu ești ăla? Care? Ăla de acolo. Da, tu ești. Vreau să? Serios? Da. Merge bine înainte, în față. Vino spre mine că eu o să pun puțin pauză la filmare. Că lumea... Am revenit. Probleme cu tehnologie. Bă, dar tu cum am ceancurile pe nouă. Da, uitați, n-am niciun hack, puteți să vedeți că am video setting ceancuri nouă. Ok, te-am găsit. Ok, ha. Am inventarul full, e prea full. Ai călătorii peste tot. Și încotro e casa, bă. Bă, parcă încolo, da. Parcă. Nu am mai fost de mult lângă casă, nu știu, s-au schimbat o grămadă. Bă, ai călătorit doar un episod de două. Da. Un sfert de episod și un episod. Acum te-am găsit. Da. Supraviețuim împreună pe toată mapa, bă. Da. Bun, în primul rând vreau să las toate nuferele pe care le-am găsit în mlaștină. Până aici în lacul ăsta. Le pun random. Ok. Iau ăsta. Ok. Am făcut Vreau să facem așa. Pun din nufere. Și acum hai să pun toate astea. Sugarcane-uri. Bă, se face seară, hai să ne culcăm totuși. Ok. Am pus toate sugarcane-urile pe care le aveam. Hai să pun toate mâncarea pe care nu așa. Hai să pun toate mâncarea la pământ. Ok. Bun, poți să te uiți și tu să vezi câtă mâncare e. What the fuck? Ok. Eu nu mănânc nemâncat. Nu mă culc bă, nemâncat așa, gata, hai. Culc. Bă, cum puteți vedea? A, și am omorât un schelet și mi-a dat osul ăsta. Ultimul osul, dacă vrei să-l rozi. Roade osul. Ok, bă. Și, da, și apropo de oase, am cules și niște ciuperci de astea. Bă. Ok, bă, vezi că eu vreau să... Vezi că am argilă, o grămadă de argilă. Ok. Ți-am adus aici niște resurse, nu este doar capul. Eu vreau să fac ferma. De fapt, zic în episoade că fac ceva, dar fac altceva. Dar nu-i bai. Voi să știți că să nu băgați în seamă dacă zic ceva. Dar știu că când o să fim noi Furaion, vom face un episod random. O să ne aranjăm chesturile. Vezi că am cules foarte multe flori. Ok. Și am două feluri de flori. De-alea galbene, așa, și de-alea albe. Am de-astea galbene și de-astea roșii și de-astea portocalii și de-astea... 14 de-astea. Ok. Fix ne-a ajuns. Bun. Vezi că am 51 de semințe, vrei să faci ceva cu ele? Am plantat aici, bă. Poftim, mi-a 51 de semințe, că m-am chinuit ca să le strâng. Tu pune... uite, ia. Bă. Ia, stai și pune și tu torțe pe aici. Ok. Sper că vă place seria. Ia. Vezi că pun așa, random. Ok. Până aici o să fie rândul ăsta. Vezi că pun aici, gen sus. Ok. Pune sus acum. Nu știu, rapid se pare robata asta.
vreau să mai fac aici așa un loc. Podul nostru de nufere e aproape gata. Ok, facem un pod de nufere, bă. Se pare și mai fain. Ok, bă, când e totul bine, nu știu cum să zic, dar, bă, mă duc la minat. Hai că o să vin și 8, asta e să plantez toate semințele. Ok, mai punem așa. Ok, ne trebuie mâncare, am luat mâncare. Ai un chest și tu ceva? Cum? Ai un chest și tu ceva? Aici? Oh, nu n-am mai făcut. Încă 25 și mai trebuie să mai plantăm încă. Da. Bă, nu cred că... O să plantez ăsta aici. Cred că o să meargă plantat. Punem așa. Maxim. Am pus un bloc random de wood. Ok. Punem așa. Dacă vrei cărămidă pentru ornament sau ceva, poftim. Uite, din spate. Ok. Câte chestii facem noi? Deja avem fermă, nici n-a început bine sezonul și noi deja avem fermă. De fapt, aia o faci, e prima chestie pe care o faci. Mi s-a dus lopata asta, spargem pomul, că noi putem. Și vrem. Tocmai am aruncat o lopată pe jos. Unde? Hai că avem nevoie de un sc. Vezi că sub alta asta. Ok. Bun. Și bă, hai că mă duc la minat, ce pot să fac. Bă, o să vin și eu la... Alda, și ce tu că ai găsit o piramidă? O să mergem în episodul următor să explorăm. Da, crezi că mai știu la... De fapt, dacă. Ai făcut screen, da. Sper că s-a salvat, nu? Mai trebuie loc de una, să spunem... Nu știu, stai bă. Mă duc la minat. Ok, bă. Ok, rascărcăm pe astea. Vreau să o pun aici pe ultima. Vezi că o să-ți aduc foarte multă piatra. Bă, vin și eu. Ok, hai. Da, ne facem mine separate, ok? Păi eu am deja una. Bine, tu pe mina ta, eu am una mea. Păi eu am pus blocuri în sus unde am eu mina. Bă, deci sunt deja la stratul 47. Asta e mina mea, să nu te prind că vine ea. Care? Este nu știu aici. Coal. Am găsit coal. Am mâncat mina. Este în episodul trecut. Punem așa cu dirt. Bă, ai dat renew time la server, nu? Bă, punem pauză. Ok, lume. Am revenit. Am primit un mesaj. Super. Ok. Da, sunt fan de pe YouTube care mă nebunesc cu mesajele. Cine a fost aici? What the fuck? Ce-i cu asta? Am găsit iron. Nu. Trebuia să mă bag în chestia asta. De ce mi-arată la start că te-ai conectat abia acum? Nu știu. Cred că și-a pus numele. Lasă că nu ai. Vreau să facem o mină de asta random. Să găsim o mină. Am găsit redstone. Ok, minează. Am găsit iron. Nu minează pe tot, minează așa. Bă, episodul ăsta va dura 20 de minute, mai filmăm încă 10 minute.
celelalte episoade au fost cam de 17-15 minute și am 16 chiar. Eu am 6 Iron, tu? Eu am 5 Iron. Doi pickaxe de Iron? Nu. De piatră, am 2 pickaxe de piatră. Unul aruncat de tine și, da, lupata ta. Așa. Mai luăm că îl văd, să mă las. Așa. Am luat destul, mai luăm când mai venim pe aici. Bă, ar trebui să pui pauză și să revii când găsești ceva interesant sau... Okay? Bă, nu, vreau să vorbesc despre un subiect care vreau să zic că mai are un prieten de-al meu canalul și dacă o să facă ceva cu episoadele, e din vina lui și o să... Bă, mai bine... O să schimb parola, da, asta. A postat și un episod care nu știu ce a postat, mi-a scris să nu-l șterg, că l-am șters, da. Da, ați început ideea și da, pentru că n-am vrut să fie păcat să-l postez pe canalul lui. Și dacă sunteți abonați și sunteți foarte mult prieteni cu el, să ne dați canalul că vă postează episoade random fără să vreți voi. Iron, am găsit Iron. Ok, și Lavă! vreau să vorbesc despre un subiect. Era un server super șmecher de Skype pe și de survival și a găsit treabă. Am găsit foarte multă lavă. Ok, hai că eu sunt în mina mea. Noi suntem în mina noastră, nu ne permitem să mergem acolo. Noi avem tot paturi, chestii, n-avem chesturi. Băi, cum e afară, bă? E zi. Este, am dat o tonă de lavă. Da, e zi. Hai să mai minăm și în altă direcție. Nu știu dacă vrei. Să minăm în direcția asta, minăm. Asumăm 8 minute și în sfârșit o mină, ce-mi doream de la viața mea. Ce mergem în jos. Uite, o grămadă de apă. Am găsit gold, bă. Punem așa ca să știm când mai venim pe aici. Sau am... Hai că facem mai... Acum repede, trebuie cop de iron. Mai minăm cover, că o să trebuiască pentru o construcție. Eu deja... Că de ce n-am spus bă așa, că eu am vreo 5... Eu deja am notat pe o hârtie. El nu știe că am notat pe o hârtie planurile noastre. De cum vrem să fie, adică vreau să fac o piramidă. La fel mă vreau să fac un pod frumos, o casă lângă ea. Da. Și punem puțin pauză. Ok, mi-am revenit. Facem repede, trebuie cobora. Nu mai stau să mai prăjească alt iron, pentru că mă grabesc. Ok. Ce te grăbești, man? Adică, nu știu dacă ai priceput la ce mă refer, dar... Și avem inventarul full, fac. Și eu am inventarul mult de... full de... Ce să aruncăm? Puiul ăsta. Eu deja am început să arunc chestiile foarte importante, am început să arunc aerul, că nu mai am Sabie, n-avem nevoie de sabia asta. Sună telefonul! Ok. Ei... Ce să mai... Păi avem totul important. Doar săgeți astea. Fac. Creeper. Creeperul ăsta se bubuie. Clar, pentru că n-aveam ce să-i fac, de fapt. Mai bine așa să bubuie decât să mai... Că... Aș putea să vreau să iau aerul ăla. Să ne îmbogățim și noi puțin. Punem aici torțe, așa, da. Mamă, ce era. Era. Ok, n-avem nevoie de căuri.
A, da, de asta nu mai avem nevoie. Ce a revenit? Un alt... Cât bă, sunt rău HP. 10.000 de creeperi! Lasă-ți tu moare. 2 inimi. Bag un de-asta să mă regenerez. Gata, am omorât pe ăsta. Ok, și haide. Nu știu de ce sunt atât de mulți creeperi. Băi, eu și am un plan să-mi fac un ghepăl OP. Oh. Asta o să fie un video interesant, pardon, o să facem un ghepăl OP, noi, și o să-l folosim la o chestie specială, o să punem, cred că, nu știu, aș fi avut un plan să facem așa o expoziție, chestie OP, ghepăl OP, nu? Ok, aici să terminăm mina noastră, acum am terminat, putem să mergem după diamante, da, și... Eu deja am dar nu găsesc. Ok. Eu o să mă duc sus de mine, să pun pauză la filmare. Aruncăm ăsta. Ok. În episodul ăsta momentan am minat. Pe unde ăsta? Ce mai aveam și îmi trebuia... Asta ce trebuie? Ok, bun. N-am fost sus, stai. Bă, trebuie să mai express puțin repede. Nu știu cum să spun, dar eu sunt la... Ăsta cum îi zice... Sunt la... -0. Ok. La coordonata minus... O să mergem în mina ta ca să găsim diamante. Și mina mea e disponibilă, adică e un loc unde nu am explorat. Găsesc numai redstone peste tot, dar niciunul. Eu am un loc unde n-am explorat, acolo jos, ați văzut, am găsit iron de acum. Și o să ajungem sus. Sunt la x-0. Ce să fac? Nu știu. Fac. Aici am extract. Am dat iarăși de lavă, du-te bă de aici. Ok, am extract în episodul trecut asta. Băi, seara, ieși repede pe server. Endermeni. Bă, sunt 10.000 de endermeni și descrieți lângă paturile noastre. Poți să mă culc? Nu știu. Mobii ăștia, endermenul ăsta. Oricum, dacă murim, echipamentul și o să ne respawnăm. Intră, a murit. Și skill-ul în episod, stați că mi s-a făcut din cauza. Gata, putem să ne culcăm, hai repede. Bă, ieși. Gata, hai, intră, s-a făcut zi. Și trebuie să pun totul starprășit. Acum punem aici mai mult. Vreau să facem... Vreau să găsesc diamante. Dar nu... Bă. Sunt la -18. Am dat iarăși de lavă. Vreau să ordonez locul ăsta, să fie mai... Facem așa. Mai de lavă, dar ce să fac? Nu știu. Mai am astea. Să iau eu puțin. Fac așa. Mamă, câte furnale sunt făcute. Bă. Am inventarul numai de furnale. 5 furnale, bă. Erau să cad în lavă. Ok. O să punem așa. 1, 2, 3, 4. Asta o să fie... Să nu te duci în mina mea că e... O să te sperie. Punem așa, modelul ăsta. Și mai... Ok. O să mai luăm repede. Am căzut în lavă. Aolo, de ce? Facem repede un chest. Băi, eu ordonez aici locul. Uite, spre
fac ordine pe aici și o să fie un episod în care o să facem ordine la Da, acest. De 20 de minute, vreau să opresc și filmarea. Punem ironul ăsta la prejur. Mai filmezi un episod după asta sau... Nu știu, da. Ok. Pardon, nu o să mai fie. De fapt o să fie episoade, dar Hai, să mai nu o să mai filmez Că nu- azi. Hai să mai filmăm și azi încă un episod. Hai. Ok, punem aici. Astea vreau să... Să te duci tu mai puțin în mina mea să vezi că am mina peste 1000 de blocuri. Punem astea. Ok, punem aici. Ăsta cu... Nu. Ah, fac. Și aici punem astea momentan. Mai trebuie căuri acolo. Și aici, la fel, n-ar mai trebui. Gata. Ok. Bun. Asta a fost cam tot cu episodul de azi. Dacă mai vreți episoade, nu uitați de butonul de like, share, subscribe. Ne vedem data viitoare. Iron! Pa, pa!